Am ajuns mai târziu, dar niciodată nu târziu. Bine v-am găsit, dragii noștri. Mă bucur că sunt astăzi aici, alături de dumneavoastră, de oamenii care au spus, au făcut și sunt oamenii înțelepți pe care noi, astăzi, și eu și Filip, trebuie să vă ascultăm foarte mult. Ați făcut aici la Rovinari industrie. Ați făcut aici la Rovinari mică producție în întreprinderi mici și mijlocii. Ați făcut aici la Rovinari un oraș tânăr și un oraș cu care ne putem mândri la nivelul județului Gorj. Pentru toate acestea, eu țin să vă mulțumesc, să vă urez multă sănătate, iar acum este ziua vârtnicilor, trebuie să vă spunem la modul cel mai sincer, că vă ascultăm în continuare, vă prețuim și avem nevoie de dumneavoastră să ne arătați cum trebuie să fim uniți, așa cum ați fost dumneavoastră, pentru a îndeplini ceea ce trebuie să facem pentru persoanele vârtnice și mai ales împreună ceea ce trebuie să facem pentru tânăra generație și generația ce va veni. Avem de învățat și eu și Filip, dar uniți împreună